Yay! Baby kiwi! Unde sunteți, copilași? Vă caut peste tot! Of, aici erați! De ce v-ați ascuns? Vă e frică de băiță? Nu trebuie să fiți speriați, dragii mei! Apa e cel mai bun prieten al nostru! Așa e! Și dacă o facem călduță, umplem cada și punem din poțiunea specială care face bulbuci, miroase atât de bine! Și ne putem juca și cu rățuștele, cu peștișorii și putem stropi cât vrem noi! Și dacă vreți, putem începe cu un cântecel în timp ce ne băgăm în cadă! Baby kiwi du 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 du, baby kiwi du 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 du, baby kiwi du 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 du, baby kiwi! Bravo! Acum că suntem aici, hai să vedem cât de frumos e să ne spălăm și să fim curați. Prima dată spălăm fața bine cu săpunel, să ne asigurăm că e curată. Pe dințișor bănuiesc că v-ați spălat înainte, nu? Desigur, voi sunteți copii cu minți. Acum ne putem juca puțin cu jucăriile de apă. Iar acum putem continua cu spălatul corpului. Am învățat deja cum se numesc toate părțile corpului. Hai să le repetăm în timp ce le spălăm. Ne spălăm pe față, pe gât, pe piept și pe spate. Nu ajungi singur la spate, nu-i așa? Te voi ajuta eu! Continuăm cu burtica, mâinile și picioarele. Nu uitați de tălpi, copilași! Ne spălăm cu săpun peste tot și între degețele. Hai să vedem câte degețele avem. Nu, nu avem numai 10. Avem 20. 10 la mâini și 10 la picioare. Vai, ce bine e să fim curați! Mirosim frumos și acum putem merge să ne aruncăm în pat în cearșafurile curate. Cum? Mai vreți să vă jucați cu rățuștele? Bine, hai că mai stăm puțin în baie și vom cânta melodia cu rățuștele pe lac, de acord? Iar noi ne vedem în episodul următor!